România n-a avut graniță la prut. România n-a avut graniță la prut. Doamne ajută! Da, am venit în marș pentru a se sesizeze opinia publică și a cere reîntregirea României cu teritoriile furate de către Imperiul Rusesc în anul 1940 și pentru a celebra memoria celor care și-au jertfit viața, aproape 800.000 de soldați pentru întregirea pământului românesc cu teritoriile aflate sub stăpânire străine. Pentru memoria celor căzuți și morți în pușcările comuniste, tot pentru România Mare și pentru credința creștină. Pentru acest lucru am venit tocmai de la Alba Iulia, din cetatea primei uniri a lui Mihai Viteazu și din cetatea României Mari, până, și voi merge până la Chișinău. Basarabia, România, cum și Bucovina și Bugeacu, sunt tot teritorii românești furate și noi trebuie să ne mobilizăm ca țară, ca popor, să ne cerem drepturile, să cerem abrogarea pactului Ribbentrop-Molotov și anularea cotățințelor pactelor, protocolelor secrete ale acestui tratat odios semnat de Hitler și Stalin. România, pentru România, încă al doilea război mondial nu s-a încheiat, datorită faptului că tezaurul rusesc, românesc încă este la Moscova și teritoriile furate încă sunt patronate de către oameni ai Moscovei. Da, îmi doresc reunirea Basarabiei, patria mamă. Știm cu toții că a fost furată, deportată. Să mai zicem tragedia care a fost după împușcată, așa mai departe. Acum vreau clar reunirea Basarabiei cu mama României. Suntem din Botoșani, am venit să susținem unirea Basarabiei cu România, pentru că noi credem într-o țară mare și unită.